Salutare din Muntenegru! Suntem în orașul Bar, în cazul în care nu ați văzut vlogul anterior. E 7 dimineața, suntem în autogara din Bar pentru că astăzi schimbăm locația. Mergem pentru câteva zile în orașul Herceg-Novi, în zona Golfului Kotor, aproape de granița cu Croația și cu Bosnia. Noi am mai fost în Muntenegru acum 7 ani și am vizitat orașul Kotor, dar nu am fost în Herceg-Novi, e chiar la intrarea în golf și nu am ajuns, dar o să mergem acum. Sunt 3 ore de mers cu autocarul până acolo și pe un bilet de persoană am plătit 12 euro. Suntem deja la cazare, drumul a fost scurt. A fost fain să vedem așa tot golful Kotor, pentru că am luat toate orășelele astea la rând, am trecut prin fiecare până în Herceg-Novi. Și asta e cazarea noastră, avem un balcon mic cu priveliște drăguță și camera. E în regulă pentru 3 nopți, nu ne-am mai închiriat ceva mai mare pentru că nu stăm pe termen lung și atunci ne ajunge atât. Și în câteva minute o să ieșim în oraș, ne lăsăm bagajele și asta facem. Plătim aici 105 lei pe noapte, da. Cazarea e aproape de centru. Bine, și orășelul mic, nu-i foarte întins. Și am coborât pe o stradă și deja am ajuns în centrul istoric. Să vedem în față cetatea, una dintre ele, că am văzut pe hartă că sunt mai multe. Aici, în centrul istoric, sunt majoritatea clădirilor de patrimoniu din oraș. Unde e azi centrul istoric, a fost în trecut Starigrad, vechiul oraș, de la care a pornit și s-a tot extins Herceg-Novi de astăzi. Orașul a fost fondat la sfârșitul anilor 1300 de către primul rege bosniac, dar ulterior a fost condus pe rând de turci, spanioli și venețieni, asta până pe la sfârșitul anilor 1700. De asta și aici, la fel ca și în Bar, vedem mai multe cetăți și clădiri istorice din perioade diferite și cu stiluri diferite, pentru că fiecare popor care a trecut pe aici și-a lăsat amprenta. Aici, în clădirea asta veche, e școala de muzică, că se și aude că Da, se aude cum repetă exersează. copiii. Da, și scrie acolo 1949. Acum nu știu dacă atunci e clădirea construită sau atunci e școala de muzică înființată. Dar arată bine partea asta veche. Da, e foarte bine întreținută și clădirile sunt renovate și funcționale. Îți place unde te-am adus? Tu m-ai adus. Da, îmi place. Unde tu m-ai adus, eu te-am adus. Unde ne-am adus unul pe altul. Unde ne-am adus unul pe altul, da. Ce faine străduțile astea înguste. Da. Da, pe la Herceg-Novi, când a fost atunci data trecută, acum câțiva ani, n-am ajuns și era pe listă. Așa că acum n-am mai mers la Kotor și am venit la Herceg-Novi. Vezi ce fain că nu e nimeni pe aici. Chiar îmi plac străduțele astea. Și apropo de străduțe cu scări, așa sunt foarte multe dintre străzile din oraș. Sunt de fapt scări. Am văzut că
Ei și prezintă orașul ca orașul celor 100.001 de trepte. Păi și scurtăturile între străzile principale, rutiere. Și scurtăturile, dar ai văzut că și străzile au pe margini scări, știi, pentru pietoni. Da, uite, o scrie și aici. Da. Și mai sus scria ulița. Nu, dar mă refer că să meargă pe aceeași stradă, în pantă, mașina și pe lateral scări pentru oameni. Da, merg și Turcia, de Era și exemplu. prin Turcia, da, pentru că orașul e în trepte, pantele sunt mari și atunci cel mai bine Uite, urci ce pe galerie de artă. scări. Și scrie că intrare gratuită. Ce intri? Vrei să mergem? Nu acum, că mai sunt chestii de văzut pe aici. Mai Care... prin oraș. Da. Da, chiar îmi place. Oh, uite ce catedrală aici. Drăguță în față. Asta e piața Bella Vista, cred. Da, asta e. Aici e Biserica Sfântul Mihail. Biserică din 1905. Dar nu știu că am spus, dar majoritatea bisericilor din Muntenegru sunt ortodoxe. Da, Sunt și catolice, biserici nu așa multe, și sunt și moschei în zona, a fost în Bar, de exemplu, dar majoritatea sunt ortodoxe. și uite acolo în față mai e o cetate. Acolo, da, acolo, pe aia zic că... Tot una turcească, poate urcăm acolo. Da, asta e piața Bella Vista. E așa o deschidere. Și cu terase. În față e turnul cu ceas din Herceg Novi. A fost construit de turci și asta era practic intrarea în vechiul oraș. Și aveau ceasul pentru ca musulmanii să știe când se apropie chemarea la rugăciune, când e ora. Da, uite că mai sunt și din astea care nu sunt chiar renovate. Păi, nu toate clădirile arată perfect, da. Da, probabil că multe au fost așa în stadiul ăsta, uite cum e acolo crăpată și zidurile sunt așa, vezi că au fost cimentate Da. din loc în loc. Și probabil că multe au fost așa, dar între timp au mai renovat ele. Și aici în spate mai e una, am și de vânzare. Am văzut de vânzare chiar acolo, lângă turnul cu ceas. Da. Da, probabil că au fost multe care arătau așa cândva. Da, acum arată chiar bine. Da. Adică îți face plăcere să te plimbi Da, pe în orașele astea pe străduțele vechi. astea. Și nu e o rută anume, o iei așa printre toate clădirile. Da, că te poți plimba unele Vezi magazine. tu pe unde ești. Da, galerii, magazine. Și acolo mai e un... Nu tot de la turnul ăla, nu de la... nu, ăsta e turnul vestic, așa zice, da. Da? Da. Deci chiar lângă turnul cu ceas era Western Tower. Ok. Apărea pe hartă. Dar mie acum îmi place. E perfect de plimbare, că nu e lume. În plin sezon probabil e full pe aici. Da. Nici nu poți să vezi bine așa zona, să te plimbi. Mie acum îmi place. E perfect. Uite aici ai Coworking, ce tare. Da, pe sigur sunt ăștia care stau pe termen lung aici și sau poate stau chiar în camping și n-au loc să... E fain să vii la coworking aici în orașul vechi. Uite acolo e programul și acolo în dreapta, la ușa verde. Da, pe cred că ne-am cam plimbat prin... Ele nu-s mari, adică orașele astea... Nu, dar nici orașul în sine, Herceg Novi, tot orașul, nu e foarte întins. O să mergem și... pe trepte, așa. E în trepte, da, o să avem de urcat scări. Ne uitam la blocurile alea, blocurile noi, sau cum să zic, de apartamente și... Ca să intri în bloc, cobori așa o scară la un moment dat. Am văzut acolo Înainte despre să noastră. ieșim în oraș, a fost până la un magazin, să mai cumpere apă și să mai avem departe, cameră. chiar peste drum de cazare. Și era să intre în curtea cuiva, că nu prea știe exact unde faci stânga-dreapta. Sunt scări peste tot și la un moment dat ajungi într-o curte. Da, mai nu prea treabă, să obișnuiți. Da, păi bănuiesc. Așa pare întortocheat, dar pe mine nu mă deranjează. Pe termen scurt nu mă deranjează. Așa, pe termen lung, dacă stai aici mai mult timp, poate că nu e chiar plăcut. Un pic mai înapoi, aici la piață. Pe farmacie. Noi suntem la strada de unde am pornit.
în explorarea orașului. Da. Asta e pietonala de pe malul mării și am văzut că ține din Igalo, care e stațiunea vecină, care ține tot de Herceg Novi, dar e o altă stațiune, până în cealaltă localitate, după Herceg Novi, care se numește Meline, da, așa cred. 7 km are toată pietonala asta, deci poți să mergi pe jos dintr-o localitate în alta și pe aici a fost un traseu de cale ferată care făcea legătura cu Sarajevo, cu Bosnia. Da, pe vremuri erau legături cu Bosnia foarte multe, dar ulterior s-au cam distrus, cred că, astea, căile ferate vechi. Uite cum stau cactușii aici. Aici deja e zona portoară. Da, uite că mai sunt astea deschise de suveniruri. Da, mai sunt magazinele de suveniruri deschise, mai sunt niște taverne, dar nu toate restaurantele. Se cam închid în extra sezon. Da, e faină faleza asta, sau pietonală, ce e. Da, și acum faptul că nu e multă lume și asta e un lucru care îți dă motivație să te plimbi mai mult, că nu e așa îmbruzeală. Ce e, da, dar poate unora le place să fie aglomerat. Da, că nu ai senzația că e vacanță și nu-i pustiu, dar uite că e lume și la terasă, deci nu-i pustiu. Și probabil că un weekend și mai multă lume, chiar dacă e extra sezon, că sunt localnici și muntenegrenii care sunt din zonă. Opa! Ce-ai făcut? Să cam mișcă dalele astea. Deci vă ziceam că pe aici a trecut cândva o linie de cale ferată și am găsit gara. Am trecut mai devreme, da, că veneam dincolo și era un restaurant, o terasă. Da, și avea aici scris Herceg Novi, dar în stilul ăla, cum scrie la gări, în general. Și da, când am ajuns în față, zic că asta chiar e gara. Și ne-am uitat acum pe Google Maps și așa e. Da, și acum e din asta bed and breakfast, cazare. Hotel de 4 stele, cred că, sau 3. Faină clădirea. Da, dar se vede stilul ăla de gară. E și de piatră. Da, da, da. Și modul în care scrie acolo are și ceas. Păi până în 1960 și ceva știu că a fost calea ferată. Ah, înseamnă că nu-i de demult. Da, dar uite cum s-a păstrat. Deci dacă e piatră. Ce vedem în față e cetatea foarte mare. E principala fortificație din oraș și a fost construită de turci, deci în timpul dominației otomane, doar că numele ăsta de foarte mare e de la venețieni. Și era una dintre cetățile de apărare ale Golfului Kotor. Am văzut pe net că era cam 5 euro intrarea, aș fi vrut să urcăm acolo, că era priveliște, da? Păi oricum o să ajungem să vedem dacă se poate intra. O să ajungem la baza ei, adică ar veni în partea de sus, dar nu știu dacă putem intra. Wow, ce fain se vede încolo. Wow, te văd toți munții. Da, acolo e muntele Lofcen, unde e în parc național. E vârful acolo deasupra norilor. Nu știu dacă vedeți. Am ajuns aici la intrarea în cetate, în Foarte Mare, dar e închisă.
4 euro era intrarea, nu 5. Dar am urcat aici, cumva la mijlocul cetății, așa, dacă e să te uiți de la nivelul mării până sus. Și se vede și de aici frumos, adică e priveliște frumoasă, chiar dacă nu putem să urcăm mai sus acolo. În caz că vă întrebați ce mai facem, mai urcăm niște scări. Deja am trecut de mult de punctul ăla cel mai înalt al cetății. Se vede acolo, e deja jos. Că l-am văzut pe hartă Cetatea Spaniolă și am văzut că e închisă, dar el vrea să mergem până la ea. Eu știu de ce ai vrut să urci până aici. De ce? Ca să vezi muntele mai de aproape. Da, cu Cetatea mai de sus. Hai că am meritat să-mi dau duhul până aici. Uite cum se vede în față. Da. Să ai casa aici, cum ai fi. Să vezi și vârful ăla deasupra norilor și marea. Da. Uite acolo că se vede de unde venim. Venim de acolo, de la Foarte Mare. Acolo e, nu? Da, mă. Și am tot urcat. Da, se și vede tur la toate casele. catedrale, e acolo un pic. Cred că și aici se lucrează. De asta e închisă. Așa, fortul ăsta pare a fi mai interesant înăuntru. Pare că ar fi fost închisoare, baracă, biserică, moschee. Așa pare că ar fi avut în interiorul, între zidurile cetății, fortului. Așa pare mai întreagă, pentru că e mai recentă. Că spaniolii au fost după turci. Da, uite că renovează acolo. Dar eu am văzut pe net că e închisă. Acum, practic, vedem ieșirea spre Marea Adriatică. Dacă din Golful Cotor nu se vede decât interiorul golfului, sau cum să zic așa, aici vezi încolo, spre Marea Adriatică. Deci mai departe de aici nu mai este niciun uscat. Da, păi noi practic suntem la intrarea în Golful Cotor. Așa e poziționat, Herceg Novi. Și din oraș, în 10 km, e granița cu Croația. După coama aia. Da. Se vede senzațional. Na, a meritat plimbarea. Am meritat, ce să zic acum. Hai că, uite, vezi așa și un cartier așa mai puțin turistic. Na, asta Păi e partea... da, aici ești printre casele oamenilor. Da, de vile, multe. Cred că mașina asta a greșit drumul. Că aici jos sunt scările. Și acum se vede să ia la deal așa. Mama, eu nu știu unde întoarce acolo. Nu știu unde o să întoarcă. Da, da. Da, acum coborăm toate scările pe care le-am urcat. Da, și dar mașina măcar nu poate. avem în față priveliștea asta. Da, că nu e departe, de acolo, de la orașul vechi, cam 1,2 km, cam atât ai până sus la... La Cetatea Spaniolă. Da, deci nu e foarte departe, numai că urci destul de abrupt. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Așa-s faine curțile la oameni, vezi ce bine Da, arată aici. faine, au numai plante din astea mediteranene, fructe. Uite, îmi văd un bananier. Da. În caz că vă era doar de Sri Lanka, am văzut o grămadă acolo. Uite aici ai o grămadă de kiwi. Uai, dacă... Dar eu nu ajung. Nu las, că poate ne ceartă cineva așa, să iau unul. Dar nu știam că el crește așa, practic, ca vița de vie. Că toți l-au așa întins pe câte o arcadă. Da, Uite, și ăsta e tot kiwi aici. da, a speriat. A picat pe Lina.
următoare. Astăzi nu e așa de soare cum era ieri, dar nu e frig. E tot cald, doar că e puțin înorat. Și suntem pe Pietonala, pe care ați văzut-o și acum câteva minute. Pietonala care spuneam că se suprapune pe un fost traseu de cale ferată. Astăzi chiar am trecut printr-un tunel. Deci s-au păstrat și tunelurile. Da, și e o promenadă care oferă un peisaj interesant și spre celălalt mal. Și vrem să mergem până la Igalo, tot așa pe Pietonală, pentru că sunt vreo, mai puțin de 2 km. Igalo, stațiunea vecină de care vă spuneam și ieri și unde, din ce am văzut, din ce am citit, e un centru balnear și de sănătate. De fapt, stațiunea și orașul în general, Herceg Novi, e recunoscut în Muntenegru de mult timp ca centru balnear și de sănătate pentru nămolurile de la Igalo. E ceva nămol marin și niște izvoare minerale care au proprietăți din astea curative. Și aici e plajă mai lungă. Acolo în Herceg Novi nu prea sunt decât niște mici intrânduri la plajă, dar aici e o plajă puțin mai lungă, pe acolo după cotul ăsta care se vede în imagini. Ciao, kako si? Dobro. Vidimo se. Kako ste? Ce încep să învăț deja să vorbești limba locală. Vezi că și eu zic ceau. Da, zdravă e un fel de bună și ceau e ceau. E un fel de foarte amical așa, salutul ăsta. Dar ce fain e apa. Cum sunt pietre aici, e limpede și nu e nici nisip. Plaja nu e așa frumoasă plajă neapărat, dar apa e faină că poți să intri în apă limpede și tot mergând am ajuns în Igalo. Și de fapt locurile pe care le-ați văzut mai devreme de la distanță? Da, sunt în Igalo. Acum am văzut că era un hotel pe care scria. Nu știu dacă e Igalo sau Igalo, nu știu exact cum se pronunță, cum se pune accentul. Da, aici sunt mai multe blocuri din astea vechi. Da, nu știu că la din față e chiar bloc sau de locuință sau e ceva, o clădire din asta administrativă sau... Nu m-aș fi așteptat să văd genul ăsta de blocuri în peisajul ăsta. Da, bine, au fost cele mai importante orașe, stațiuni din zona asta, pe când era Iugoslavia și... Da, ce am văzut noi mai devreme, clădirile alea de am crezut că sunt blocuri. De fapt, o parte din ele sunt hoteluri, din ele foarte mari, care au avut la bază restaurant și arată cam ca și hotelurile alea abandonate de prin Herculane. De asta avea perdele. Avea, dar nu era așa în paragină foarte mult. Dar nu știu că e închis sau nu. Dar nu cred că era deschis. Și probabil aceeași situație ca și la noi. Veneau înainte foarte mulți la tratament și acum nu mai e chiar așa. Dar mai sunt și hoteluri moderne, am văzut câteva, chiar faine. Chiar lângă. Chiar lângă, 20 metri. Da, unul pe care l-am filmat. E o nouă zi aici în Golful Cotor și după ce am văzut cam tot ce era interesant de văzut în Herceg Novi astăzi, ne-am gândit să ne urcăm într-un autobuz și să venim să vedem alte două orășele din Golful Cotor și aici mă refer la Risan și la Perast. În prima fază am coborât din autobuz în Risan, o să ne plimbăm pe aici să vedem ce e interesant, după care o să o luăm la pas pe zona pietonală până în Perast, pentru că sunt doar vreo 3 km între localități. Și am găsit aici o bancă uriașă pe care nici măcar nu pot să mă urc. E banca prea mare, n-am intrat la apă de la atâta stat la mare, în cazul în care se înceapă cineva. Dar da, nu am cum să mă urc pe ea. Risan e cea mai veche așezare din Golful Cotor.
Au și ceva mozaicuri romane din secolul II și un mic centru istoric în care ne plimbăm acum, dar mic, adică mult mai mic față de ce era în Herceg Novi și nu la fel de bine pus în valoare. Da, practic e strada asta pe care mergi, strada asta foarte îngustă, de piatră. Se vede că sunt clădiri mai multe, uite și aici, un palat ceva apărea pe hartă că ar fi fost, că nu prea mai a rămas decât zidurile din el. Așa au fost probabil și multe clădiri în Herceg Novi, doar că acolo le-au restaurat. Da. Și le folosesc, dar aici sunt cam lăsate în paragină. Nu e așa turistic Crisan, adică eu nici nu l-am găsit așa ca destinație. Lumea se oprește, că apare pe hartă, fiind și aproape de Perast și în zona Golfului. În ultimii ani tot mai multă lume văd că îl promovează, doar că nu e atât de turistic pentru că nu are așa multe locuri de, cum să zic, în Herceg Novi poți sta la plajă să faci alte chestii. Pe când aici doar să vizitezi orașul și așa sunt cazări multe în partea asta de sus cred că e sat, nu? Nu, Risan e oraș. Oraș? Perast e sat. Dar 2000 de locuitori, mă gândeam că e ca la noi, dar nu. Că 2000 de locuitori la ei e mult. Risan are 2000? 2000 și un pic, da. 2100, cam așa. Da, așa e interesantă partea asta cu clădiri foarte vechi, căsate de piatră și chiar dacă sunt dărăpânate, multe au rămas în picioare. Și aici tot urci. Cam toate localitățile. Uite ce mașină. Acolo în stânga. Da, asta mi amintește de Georgia. Da, asta e interesant. În Muntenegru, că încă vezi multe mașini din astea foarte vechi. Care încă merg pe stradă. Da, că le vezi în curțile oamenilor. Matriculate și... Da. Uite, asta e restaurată, uite ce fain e. Da, da. Da, vezi, dacă sunt restaurate, arată foarte bine, cu obloane, cu tot făcut. E cam pustiu pentru că e și dimineață. Am plecat pe la 8 cu autobuzul. Da, și aici nu cred că în extra sezon cred că nu prea vine nimeni, numai chiar să viziteze scurt și pleacă. Mai vin cu autocarele din Cotor. Da, da. Da, am că văzut. Crisan e la jumătate de distanță între Cotor și Herceg Novi. Uite ce cățeluși. No, cam atâta cred că mergem aici și pe luăm pe alte străduțe. Și am plecat pe jos spre Perast și acum suntem chiar la intrare în sat. Și se vede că e zonă turistică pentru că deja aici e totul mult mai populat și e mai multă activitate. Sunt bărci care duc turiștii pe insulițele din apropiere. Sunt două, o să vă spun imediat despre ele. Da, se vede foarte frumos. Clădiri din astea vechi, din travertin, piatră. E un sat, practic. E Da. un sat, la origine un sat pescăresc, doar că după ce, mai ales după ce au venit venețienii și au preluat puterea, a devenit bijuteria de astăzi. E plin de palate din astea, în stil baroc, din piatră, bisericuțe. Vă vine să credeți că are doar 269 de locuitori? Adică asta așa, după ultimul recensământ din 2023. Așa pare mult mai mare. Doar că probabil multe dintre clădiri sunt unități de cazare sau clădiri așa folosite în scop turistic.
micuț tare, adică dacă iei la pas faleza, în 15 minute ai ajuns dintr-un capăt în celălalt. Dar e fain, chiar e foarte cochet. Da, foarte drăguț. Merită o excursie de o zi din Kotor sau din orașele mai mari din Golf. Da, sunt și multe cazări, foarte multe de ele lux, 4-5 stele hoteluri. Am văzut ceva apartamente, da. Dar toate sunt așa, în clădirile astea de piatră. Da, da. Și sunt cele două insulițe de care vă spuneam, unde se fac tururi cu barca. Una e Sfântul Gheorghe și cealaltă e Our Lady of the Rocks. Insulița pe care vedeți capela cu acoperiș turcoaz, Our Lady of the Rocks, e interesantă prin faptul că e singura insulă artificială din Marea Adriatică. Există și o legendă care spune că prin secolul XV, doi marinari au găsit pe o stâncă o icoană cu Maica Domnului și de asta au construit pe acea stâncă insula și după bisericuța pe care o vedem astăzi. Mă bucur că am venit, că am găsit un orășel drăguț, sau sat. Sat. Știu că voiam să-l văd de prima dată de când am venit în Kotor, acum 7 ani, dar da, n-am mai ajuns. Dar e chiar frumos. Doar că în sezon, sigur, e mult mai multă lume. A, clar. Dacă compar cu Risan, unde nu era nimeni, și aici deja e multă lume. Da, eu nici nu mă așteptam să fie tururile cu bărci acum. Eu credeam că doar vara se fac. Am văzut că era plin de asiatici. Da, da. Da, și asta zic că merită să vii până aici, să te plimbi puțin prin orășel și mai ales că peisajul face foarte mult. Peisajul, da, și așa, golful, munții și când te uiți din anumite unghiuri e ca o vedere. În orice parte te uiți, e golful înconjurat de munți. Dacă compar cu Orisan, aici e mult mai turistic, adică se vede că de mai mulți ani se promovează localitatea, chiar dacă e mică. Dar mulți spun că e mai frumos decât Kotor. Dar adică așa îl consideră, da, da, pe mai multe bloguri vezi asta, că e mai frumos decât Kotor, da. că e cel mai frumos din Muntenegru. Da, pentru că e, fiind mai mic, e mai ușor de îngrijit și de renovat. Pentru că în Kotor mai sunt și clădiri din astea vechi, da, tip și industriale sau portoare și abandonate, da. Aici e cam tot renovat, pentru că fiind mai puține clădiri. E chiar foarte drăguț, adică e genul ăla de sătuț specific mediteranean care are farmec. Cred că pe aici mergem, să vedem, să vedem și îngustie. Mama mia, avem voie pe aici. Stai să văd dacă acolo e. Să nu ajung în curtea cuiva. Cum am mai ajuns pe la Herceg Novi. Cred că pe aici, hai să vedem. Că folosesc aplicația Maps mică, altfel ar fi foarte greu de orientat aici. Bine că e curat. Chiar e curat peste tot pe aici. Chiar dacă sunt gangurile astea și îngust totul, e curat. Casa piraților. Da. Da, e foarte greu să-ți găsești cazarea dacă vii pe asta. Aici în sus niște scări, dar nu mai mergem, că nu. Pe aici în față. Hai că mai bine la scări. Am făcut febră musculară. După câteva zile pe aici, prin golf, în toate orășelele ai de urcat scări, de coborât. Dar merită, nu mă plâng.
place formă fizică. Din nou la faleză. Pe cam asta e, cred. Da. Și după aceea o să ieșim la drumul principal, cred că să vedem de unde luăm autobuzul înapoi spre Herceg Novi. Excursia noastră la Perast se încheie. Acum o să mergem spre Herceg Novi, mergem să luăm autobuzul, microbuzul spre Herceg Novi, imediat de la drumul principal. Și urmează să plecăm și noi din Golful Cotor. Da. Deci cu excursia asta se încheie și experiența în Golful Cotor pentru câteva zile. Așa că impresii ne-a plăcut și în Herceg Novi. E un orășel sau o stațiune drăguță unde merită să vii dacă vrei să petreci câteva zile în zona asta din Muntenegru. Doar că, așa, dacă ar fi să comparăm, mai mult ne-a plăcut la Bar pentru a sta mai multe zile, mai multe săptămâni. Da, ne-a plăcut mai mult Bar pentru a locui pe termen lung și aici, în astea 3 zile, ne-am simțit mai mult turiști. Pentru că am luat la locurile astea mai turistice. Dar da, pentru stat, nu știu, pe perioada iernii, e un oraș bun, Bar. Asta în cazul în care ați văzut vlogul anterior. Da. Am petrecut acolo o lună și chiar ne-a plit. Încheiem aici vlogul. Mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre și ne revedem în vlogul următor.